În România există unități de procuratură și instanțe de judecată care consideră că fete de 10, 11 sau 12 ani pot consimți să întrețină relații sexuale cu bărbați adulți, având în unele cazuri de până la 5 ori vârsta lor. Codul penal dispune că atunci când astfel de fapte sunt consimțite, încadrarea judiciară să fie de act sexual cu minor, nu de viol. Când constrângerea fizică nu poate fi probată prin certificat de medicină legală, justiția română poate ajunge să administreze o dreptate strâmbă pentru victimele minore ale infracțiunilor sexuale. Această practică judiciară a dus la condamnarea României la CEDO. Curtea Europeană a remarcat că o astfel de justiție nu pune interesul superior al copilului victimă pe primul loc. Recent, Inspecția Judiciară a finalizat un control național în care au fost evaluate cauzele de infracțiuni sexuale cu victime minore din ultimii 6 ani. Măsura fusese dispusă de CSM în 2020. Raportul inspecției nu era încă public la final de aprilie 2021, dar noi ne aflăm în posesia lui. Știm mai ales că documentul de control listează concluziile verificărilor judiciare cu privire la două chestiuni esențiale din sfera infracțiunilor sexuale. Vorbim mai exact de valabilitatea consimțământului și de condițiile în care sunt audiate victimele. De exemplu, dacă eu aș fi o victimă de 12 ani, acuz un bărbat de 40 de ani de viol, să spunem că e unchiul meu, în urma anchetei este trimis în judecată pentru act sexual cu minori, pentru că în urma certificatului medico-legal nu rezultă semne de fizice care să releve faptul că m-am opus. În măsura în care sunt avocatul persoanei vătămate și am preluat dosarul în faza de judecată, ar trebui să propun un probatoriu din care să rezulte că, deși nu există semne rămase pe corpul dumneavoastră ca și victimă, a existat o împotrivire sau cazurile cele mai frecvente, amenințări. Amenințările cum că victima va fi discreditată în fața părinților, că nu va fi crezută, sau chiar amenințări am văzut în diverse spețe cu obiecte tăioase, cu violență fizică. Au existat cazuri în care victimele au fost amenințate cu bătaia de către membrii familiei și cred că o probă foarte importantă pe care aș și propune ar fi un raport de expertiză psihologică. Ați cere și schimbarea încadrării din act sexual în viol? În măsura în care victima mi-ar spune că nu a existat consimțământ, cu cuvintele specifice vocabularului unui copil de 12 ani, atunci, da, cu siguranță aș cere schimbarea încadrării juridice. Vârsta critică e aceasta, între 12 și 14 ani. Aici pot interveni acele elemente de practică neunitară. Din experiența mea, cam tot ce e sub 12 ani e încadrat la viol. Da? Vârsta e aproape un criteriu determinant, vârsta de 12 ani. Nu am prea văzut cazuri de minori sub 12 ani care să fie încadrați la act sexual cu un minor. De asemenea, faptul că e un minor peste 14-15 ani nu garantează faptul că acea infracțiune, chiar dacă aparent minor nu a opus rezistență, va fi încadrată la act sexual cu minor. Spuneți că sub 12 ani nu se poate pune problema de consimțământ. Dacă ar exista acest prag, să spunem, de 12 ani, nici așa nu ați fi de acord să fie introdus? E un prag de vârstă care e evident, da? Nu știu unde s-ar putea opri legiuitorul, da? Dar dacă ar opta pentru așa ceva, cred că zona ar fi aici, în jurul vârstei de 12 ani. Există și constrângeri morale, da? Și asta e tot o formă de constrângere care intră în categoria actelor din conținutul constitutiv a infracțiunii de viol. Tu când intervii în mecanismele de formare a unui copil în halul ăsta și profiți de vulnerabilitate, oare acolo nu putem discuta de o formă de constrângere morală?
La parchetul dumneavoastră, în cazul unei victime minore, de la ce vârstă sau sub ce vârstă e clar că nu avea cum să existe consimțământ și atunci fapta e încadrată la viol? Dacă persoana vătămată are sub 12 ani, automat facem o expertiză psihiatrică care să stabilească dacă minora putea să-și dea consimțământ valabil sau nu. În cazul minorelor care au peste 12 ani, apreciem de la caz dacă se impune efectuarea. Am făcut și în cazul unor minore de 16-17 ani, în funcție de caz. Adică s-a întâmplat în cazul vreunei minore care avea sub 12 ani, expertiza să spună că ea avea discernământ și a consimțit actul sexual? Nu, în cazurile noastre nu. Care este rolul acestei expertize dacă cumva e de la sine înțeles că nu prea se întâmplă să ai consimțământ, să ai discernământ înainte de 12 ani? Deci, practic, această expertiză face diferența dintre viol și act sexual cu minor. Deci ea stabilește încadrarea juridică. În speță am preluat toate actele sexuale cu minori de la parchetele judecătorilor în 2019-2020. Deci cam 60 de dosare de acest tip de infracțiuni s-au înregistrat pe an. Și din acestea 120, cam câte sunt trimise în judecată? Deci din cele 120, în jur de 45 de acte sexuale cu minori sunt trimise în judecată și am mai preluat și alte infracțiuni contra vieții sexuale. Ce se întâmplă cu diferența? Diferențe au fost clasate, sunt situații în care se impune, în care legislația ne impune clasarea. Au fost foarte multe cazuri în care diferența de vârstă între persoana vătămată și suspect sau inculpat a fost mai mică de 3 ani. Și atunci legislația, codul ne-a impus să dăm clasare. Audierea persoanei vătămate este chestiunea care ridică cele mai mari probleme în practică, pentru că nu există o infrastructură în acest sens, nu există camere special amenajate în care persoanele vătămate să fie ascultate, nu există tehnici de audiere a persoanelor vătămate, nu există mijloace de înregistrare audio-video a persoanelor vătămate, deși la nivel de lege acest lucru este obligatoriu, pentru că nu există suficiente fonduri, probabil, nu există echipamentul tehnic și în fiecare declarație sau în cele mai multe declarații apare că nu s-a putut înregistra audio-video declarația și pe care de cunoștință nu s-a realizat și acest aspect conduce la revictimizarea persoanelor vătămate. Și audierile la care dumneavoastră ați participat de-a lungul timpului au fost de obicei în spații special amenajate sau în secția de poliție, într-o cameră oarecare? Ultima pe care mi-o amintesc și mi-o amintesc pentru că s-a realizat undeva la parterul unei secții de poliție din București de data aceasta. Era o încăpere foarte urâtă din punct de vedere estetic. Era un birou foarte scorojit, un scaun și încă 2 sau 3 scaune pe care am stat eu ca și avocat, persoana vătămată și bunica persoanei vătămate. Era cineva și de la Protecția Copilului? Mi-aduc aminte sigur că nu era cineva de la Protecția Copilului. Această audiere s-a realizat într-o zi de duminică. Am solicitat prezența cuiva de la DGASPC și s-a spus că nu este obligatoriu. Într-o sală de judecată sunt anumiți pași care se parcurg. Care e exact procedura? De regulă este foarte bine să se evite contactul minorului, da, cu agresorul, cu inculpatul. De aceea eu am folosit metoda asta. A fost un pic bătaie de cap, dar am ascultat minorul la sediul de DGASPC prin videoconferință,
prin intermediul unui psiholog. Mi s-a părut că foarte greu aș fi putut eu personal, și până la urmă ca bărbat, să vorbesc cu o fată de 10 ani, să discut despre lucruri foarte sensibile, și atunci întrebările au fost adresate prin intermediul psihologului, care totodată același psiholog a făcut și fișa psihologică a copilului în etapa urmăririi penale, deci cunoștea copilul, se cunoșteau între ei. Există o reticență a victimelor acestor infracțiuni de a se prezenta în instanță, de a fi audiate. Am avut, într-adevăr, situația în care am audiat, a trebuit să audiez pentru că fusese achitare la prima instanță, a trebuit să reaudiez victime ale traficului de minor după mai mult de 10 ani. O altă dificultate e acel sentiment inerent de rușine și de angoasă pe care victima îl încearcă atunci când discută eventual cu un judecător, un procuror, un grefier, care sunt toți bărbați. E dificultatea limbajului, da, pe această temă, care e unul sensibil în mod evident. Mai este problema stringentă a victimelor care rămân sub influența agresorului și după descoperirea faptei sau rămân sub influența unui apropiat al agresorului. De obicei se merge pe audierea minorului într-o cameră, printr-un sistem de transmitere audio-video, fără ca inculpatul să fie de față, eventual asistat acolo de părinte, de psiholog. Inculpatul rămâne în sala de judecată și minorul e într-un climat securizant acolo. În general, e aceeași sală în care se audiază martorii cu identitate protejată. Trebuie să jure în continuare aici pe Biblie și pe... Am înțeles. Dar dacă e vorba de minor sau o persoană care identitate se știe, dar nu e confortabil pentru ea să fie acolo, nu se distorsionează, nu are rost. Da. Foarte tare. Da, ei, cum vedeți, dar teoretic ar putea, dacă știi că ai de audiat un minor, să scapi de ele. Aceasta este camera specializată de audiere de la parchetul de pe lângă Tribunalul pentru Minori și Familie. Și aici facem audierile minorilor, atât persoane vătămate cât și inculpați. Dumneavoastră, înțeleg că stați acolo, copilul stă aici unde este masa. Camerele de filmat cuprind tot biroul, procurorul stă la birou, grefierul notează declarația. Dumneavoastră nu notați? Nu, sunt doar procurorul sau cel care face audierea e concentrat pe minor la audierea în sine. La audiere participă și un avocat, în mod obligatoriu. De regulă participă și părinții sau un părinte și reprezentantul Direcției de Protecție a Copilului. Care poate fi un asistent sau un psiholog în funcție... Da, de regulă e psiholog. În cazul persoanelor vătămate minore ne permite și codul ca întrebările să fie puse prin intermediul psihologului sau direct de psiholog. Oricum, înainte de audiere ne consultăm, adică anchetatorul se consultă în cazurile astea grave cu minori, mai ales în cele cu vârste foarte fragede, se consultă, stabilesc întrebările și, într-adevăr, sunt situații în care întrebările sunt puse direct de psiholog. Camera aceasta poate să fie folosită și de poliție? Adică dacă au un caz cu un minor să vină să-l audieze aici, e posibil? Am pus camera la dispoziție poliției și a tuturor parchetelor din județ. Care e primul lucru pe care un copil îl face în momentul în care intră în camera asta și o vede așa cu jucării? E puțin uimit și își găsește o jucărie preferată, de regulă. Pe cea care o ia și acasă. Pe care o ia și acasă și pe care de multe ori o ține în mână în timpul audierilor.